Două. Două? Da. Bine. Hai să băgăm acolo. Du-te la masă acolo. Stai aici. Să aduci bucă o ciocolățică mică. Nu, multe. E, da, 7. Două. Vreau. Vreau 22. 20.000. Și când te-ai trezit? Mănăsă. Dar de ce ai aruncat danonele prin casă? Hm? Nu am avut. Și cum te-a pedepsit tata? Ce ți-a făcut? M-a bătut. Te-a bătut? Și-a cărat patul. Și m-a băgat pat. Te-a băgat în pat? Da. Și tu ce ai făcut? Ai adormit? Da. Ai stat singuric acolo și pe aia ai adormit? Da. Și ce ți-a zis? Să nu te dai jos din pat? Da. Nu, două. E, 2. Și mine. Vezi, da. Da, Nana nu mănânc. Ba, da. Nana mănânci? Nu. Nu. Vrea două, da. Hai, mănânc-o pe aia și după aia mai vorbim. Vrea două. 9. Vrea 9. Două vrea, Bicu vrea două. Nu două, Bicu. Nu ți-o dă două? Nu. Păi mănâncă una. Că e de ajuns. O să-mi duc la vână.